Fii atentă. Ca să dau un exemplu. Dacă exercițiul este 2 plus 2, înseamnă că avem 4. Numărăm 4 franjuri și restul îi tăiem. Ca să rămână doar 4. Și tot așa. Și scriem și apoi îi tăiem. Luna face prima dată exercițiul acesta. O să o las să înceapă și eu vă arăt aici. De sus sau de jos? De sus. Și apoi vă arăt materialele pe care le-am folosit pentru a face exercițiu. 3 plus. Ai și socotitoarea și poți să te folosești și de degețele. Matematica lui Luna se poate face... Mai pun 7. Poftim? Pun aici am 3 și mai pun 7. Da. Pune 3 biluțe și mai numără încă 7. 3. Exact. Acum am 5. 6. 6. 7. Și mai pune jos încă 3. Și apoi le numeri.